Salutare, dragi youtuberi, bine ați venit din nou pe canalul meu. Astăzi voi face o comparație între aceste microfoane de aici. Am un microfon aici care costă doar 3 euro, acesta. După care am un microfon aici care costă undeva la 23 de euro. Acesta este și wireless. Și acest microfon de la DJI, care costă undeva la 110 euro. Voi folosi acest telefon ca să înregistrez sunetul de pe fiecare în parte. Îl voi folosi pe acesta, înregistrează audio destul de bine, să știți. Deci să trecem la treabă. Avem aici un microfon simplu. Acesta, așa arată, cu un clips, se clipsează de bluză, aproape de gură, mufa jack, da? O conectăm așa la telefon, după care intrăm și înregistrăm. Acesta este primul microfon, da? Simplu. Îl punem aici. Al doilea microfon. Avem așa, un receiver, aici. Acest receiver, cu mufă jack, are și mufă lightning și USB-C. Și două microfoane identice care se clipsează tot așa de bluză și înregistrez cu ele. Așa, și acesta care probabil ați mai văzut la mine pe canal, de la DJI, microfonul acesta. Acum o să înregistrez cu fiecare în parte și o să pun pe rând sunetul de la fiecare microfon. Test de microfon 1, 2, 3, 1, 2, 3. Acesta este sunetul înregistrat de acest microfon. Cum vi se pare calitatea sunetului? Este clară, fluidă și nedistorsionată? Test de microfon 1, 2, 3, 1, 2, 3. Acesta este sunetul înregistrat de acest microfon. Cum vi se pare calitatea sunetului? Este clară, fluidă și nedistorsionată? Test de microfon 1, 2, 3, 1, 2, 3. Acesta este sunetul înregistrat de acest microfon. Cum vi se pare calitatea sunetului? Este clară, fluidă și nedistorsionată?
l-am aproape. Acum testul de microfonul de 3 euro, cel cu fir, da? Puteți vedea aici. Este conectat. Am ieșit un pic afară, că am prins vreme cât de cât bună, pot spune. Bate un pic vântul. Nu știu dacă îl puteți sesiza. Și am zis să fac o probă și în natură, să vedeți cum se aude acest microfon. Eu zic că se aude binișor. Așa, pentru 3 euro n-ai ce cere mai mult. Mă întorc în mai multe poziții pentru a capta cât mai multe sunete și de afară. Nu știu dacă se aude vântul, dar vedem. Da, cam așa se aude acest microfon. Testul cu cel de-al doilea microfon. Am ieșit afară, este o vreme frumoasă, însorită, sunt cam 10 grade. Am microfonul prins aici, de pe această bretea. Să vedem ce sunete înregistrează, cum se aud. Sunt și zgomote în jurul meu, eu le percep, nu știu dacă și microfonul le va capta, dar rămâne de văzut. Vremea este frumoasă. Să stau un pic și după ce fac acest clip pe afară un pic, pentru că chiar n-am mai fost de ceva timp o vreme așa frumoasă afară. Da. Vedem ce diferențe vor fi între aceste microfoane și care se aude mai bine. Acesta este cel de 23 de euro, rețineți. Celălalt dinainte a fost cel de 3 euro și urmează cel de 100 de euro. Să vedem cum se aude. Acum testul cu microfonul de 100 de euro, cel de la DJI, îl am aici. Este vremea frumoasă afară, am ieșit afară să fac testul cu aceste microfoane. Acesta este cel de-al treilea microfon de la DJI și ultimul cu care fac acest test. I-am dat acest puf de pe el ca să capteze sunetele de fundal mai bine, inclusiv vântul, adie puțin vântul. Și chiar sunt curios să vedem cum captează și să vedem diferențele între aceste microfoane. Eu zic că vor fi ceva diferențe, cel mai bine le voi vedea pe calculator. Acum rămâne de văzut, să vedem care dintre ele captează sunetele, ce sunete, cum se aud, inclusiv vocea mea cum se aude și vom vedea diferențele. Sper să mă aud bine, sper să mă aud clar și vedem rezultatul acestor teste.